Și vă arăt, doamnelor și domnilor, o simulare pentru duminică 24 noiembrie. Viorica Dăncilă, Klaus Werner Iohannis. Ca să fiu foarte corect, Viorica Vasilica Dăncilă, Klaus Werner Iohannis. Da? Ei bine, doamnelor și domnilor, potrivit acestor procente de voturi obținute de la candidații din turul 1 și cine le cumulează în turul 2, ați văzut procentele pe ecran, avem în felul următor. Viorica Dăncilă a avut în turul 1 2.050.000 de voturi. Atât a avut Viorica Dăncilă în turul 1. Potrivit procentelor pe care le-ați văzut pe ecran, unii le consideră foarte generoase pentru Dăncilă, alții consideră că, vezi, Doamne, sunt prea puține, câte capete, atâtea idei. Cert este că noi ne bazăm pe o evaluare sociologică, ceea ce înseamnă, în primul și în primul rând, o chestiune științifică. Viorica Dăncilă ia 500.000 de voturi de la Mircea Diacon. Procentajul de pe ecran. Viorica Dăncilă ia 75.000 de voturi de la Ramona Ioana Brunsils. Viorica Dăncilă ia 35.000 de voturi de la Kelemen Punor. Procentele de pe ecran. Viorica Dăncilă ia 26.000 de voturi de la Toader Paleologu. Acestea sunt voturile cumulate de la ceilalți candidați. La ele se pot adăuga voturi din diaspora, se pot adăuga voturi în cazul unei participări mai mari la vot. Deci aceasta este o estimare, doamnelor și domnilor, de moment în legătură cu voturile celor care au participat în turul 1. Klaus Iohannis a avut în turul 1, doamnelor și domnilor, 3,4 milioane de voturi. La Klaus Iohannis se adaugă următoarele voturi, potrivit procentelor pe care vi le-am pus pe ecran. 1 milion de voturi de la Dan Barna. 260.000 de voturi de la Toader Paleologu. Încerc să le pun într-o ordine cât de cât... 75.000 de voturi de la Ramona Ioana Brunsils. Mircea Diacon. 81.000 de voturi de la Mircea Diacon. Și, doamnelor și domnilor, 35.000 de voturi de la Kelemen Hunor. M-am consultat cu sociologi, cu experți, cu politologi, înainte să vă prezint aceste procente și aceste date. Evident că o parte dintre ele sunt contestate, alții spun este exact așa cum spui și cum ai făcut calculul, așa ne iese și nouă. E o fotografie a momentului, repet, ca să se înțeleagă. Este o fotografie a momentului de vineri seara. Noi în acest moment avem aceste cifre și știm, doamnelor și domnilor, că așa ar putea să arate duminică calculul final. Dar el se poate modifica. Drept pentru care facem împreună un total cu invitații mei, menționându-vă că cel puțin pentru momentul de față, cifrele, datele, procentele sunt confirmate și de analiști politici și de politologi. Ați văzut și astăzi la Antena 3, au fost invitați care au spus Klaus Iohannis a câștigat deja, are un procent semnificativ, Viorica Dăncilă va obține un scor destul de mare peste cel al Partidului Social Democrat. Sunt tot felul de evaluări. Totalul, doamnelor și domnilor, în momentul de față, vineri seara, Viorica Dăncilă are 2.700.000 de voturi. Potrivit voturilor cumulate de la ceilalți candidați din turul 1. Klaus Iohannis are, doamnelor și domnilor,
4.880.000 de voturi. Aceasta este cifra furnizată de sociologi pe baza întrebării puse oamenilor. Veți spune că cei care au obținut în turul întâi numărul de voturi insuficiente pentru a ajunge în turul 2 era mai mare. E adevărat? După cum ați văzut pe ecran, o bună parte dintre ei au spus că nu merg la vot. O parte votează cu Iohannis, o parte cu Dăncilă, o altă parte nu merg la vot. Ei bine, în momentul de față, potrivit acestui raport de forțe, s-ar putea ca acest număr de voturi din turul întâi, cumulate de Viorica Dăncilă și de Klaus Werner Iohannis, să ducă, doamnelor și domnilor, la acest număr de voturi corespondent unui procent de 40% pentru Viorica Dăncilă și de 60% pentru Klaus Iohannis. Acesta este momentul adevărului de vineri seara. Așa ar putea să arate votul duminică, 24 noiembrie. Și pentru că mă simt obligat să repet, a treia oară, este o fotografie a momentului care poate fi influențată de ultimele dezbateri electorale, de mobilizare și de multe alte chestiuni, scorul acesta pe care îl poate obține Viorica Dăncilă, știu, primesc mesaje, e prea optimist, e prea mare, îl umflați, așa iese din procente. Știu că cei nemulțumiți de un posibil scor cu 4 în fața al Vioricăi Dăncilă au explodat. Nu se poate, n-are cum, au obținut doar 2 milioane de voturi în turul întâi. Mai cumulează. Știu că cei deranjați de 40%, am primit și de mesaje deja, așa reiese dintr-un calcul sociologic. Cei care sunt nemulțumiți și spun că sigur Viorica Dăncilă va câștiga și va lua 51%, la rândul lor vor spune că sunt insuficiente calculele, insuficiente procentele, fiecare are propria lui evaluare, eu mă bazez pe cea a specialiștilor și a oamenilor de știință. Klaus Iohannis, 60%. Știu că sunt unii pe la PNL care cred că Iohannis va lua 70%. O spun deschis. Este aproape imposibil ca președintele Klaus Iohannis să obțină 70% în turul 2. Aproape imposibil. S-ar putea să fiu contrazis, s-ar putea să nu. Dar cifra cu 7 în față pentru Iohannis, foarte greu de obținut. Și pentru că aceste cifre, aceste procente, aceste voturi din turul 1 cumulate de Viorica Dăncilă și Klaus Iohannis, se bazează și pe două sau trei elemente necunoscute. Cum s-ar putea modifica scorul acesta de 40 la 60, de 2,8 milioane de voturi, 2,7 milioane de voturi la 4,8 milioane de voturi? 2,7 pentru Viorica Dăncilă, 4,8 pentru Klaus Iohannis. Atenție! Vă explic cum pot suferi modificarea aceste cifre din seara asta până duminică. Doamnelor și domnilor, element esențial care e luat în calcul la orice procent obținut de un candidat reprezintă diaspora. Vă rog frumos, când aveți, dați-mi pe ecran numărul de voturi în timp real obținut sau exprimat de românii din diaspora. Doamnelor și domnilor, ne apropiem de cifra de 100.000 de voturi. În momentul de față, 98.417 votanți, ceea ce, din punctul meu de vedere, reprezintă o mare, mare surpriză. Dacă vom avea 100.000 de voturi în seara asta, vineri, cred că duminică seara se poate înregistra o mare surpriză. Ne întoarcem de la asta. Putem avea 1.000.000 de voturi în diaspora. Putem avea 1.000.000 de voturi în diaspora. Deci elementul care poate modifica aceste procente, 40 pentru Dăncilă, 60 pentru Iohannis, îl reprezintă diaspora. Dacă merg 1.000.000 de oameni în diaspora, se poate modifica procentul destul de mult. Al doilea element îl reprezintă nehotărâții. Știți bine că în primul tur au votat doar 50% dintre români. Cealaltă jumătate nu au vrut să iasă la vot. Dacă acești nehotărâți care n-au vrut să iasă la turul 1 ies în turul 2, se poate modifica procentul semnificativ pentru Viorica Dăncilă.
la fel de semnificativ pentru Klaus Iohannis. Această fotografie a momentului din seara asta are un al doilea factor de influență în nehotărâți și al treilea factor de influență, poate ar fi trebuit să încep cu el, spun invitații mei, cred, este rata de participare la vot. Pentru că, doamnelor și domnilor, aceste trei elemente care influențează evaluarea noastră de 40% Viorica Dăncilă și 60% Klaus Werner Iohannis, aceste cifre pot fi influențate de numărul de voturi din diaspora, de nehotărâții care pot ieși la vot duminică, de rata de participare la vot, dacă este mai mare și cu 5% decât în turul întâi, voturile se distribuie într-un mod foarte interesant. Și atenție, dacă toate lucrurile acestea se întâmplă și vedem o mare participare în diaspora, o ieșire a unor nehotărâți care nu au avut opțiune politică în turul întâi și o rată mare de participare la vot, vă menționez încă o dată că pentru o participare de 40% la vot avem un rezultat, pentru o rată de participare la vot de 45% avem alt rezultat, pentru o rată de participare de 50% avem alt rezultat. Fiecare cotă de participare aduce cu sine o modificare a rezultatului. Dacă avem 40% participare la vot, este posibil să avem ceea ce v-am comunicat în seara asta. Klaus Iohannis 60%, Viorica Dăncilă 40%. Dacă nu, și dacă vor fi participări de 45-50%, este posibil să se întâmple ce v-a spus Marius Pireanu miercuri seara la punctul de întâlnire, și anume, doamnelor și domnilor, este posibil un scor surpriză de 45-55. Este posibil ca lupta între Viorica Dăncilă și Klaus Iohannis să fie mai strânsă decât vă imaginați. L-ați văzut și pe Bogdan Chiria, care spunea că s-ar putea să ajungem chiar la un scor mai strâns de acest. Vă spun deschis, se joacă prezidențialele, se joacă turul 2 și factorii acestea pe care vi-am arătat și scorul acesta al momentului de 40-60 se poate modifica până vineri.